Simt că mă sufoc când știi că pleci. Dacă știi ceva ajută, știi cum e bătut? Te rog din suflet. Aș fi venit în not până la București, nu mai stau aici. Tu ce ai face dacă ai fi în locul meu? Zi-mă, ce ai face tu dacă ai vedea că băiatul tău te minte în halul ăsta? Toată viața ai făcut ce ai vrut și am avut încredere în tine. A schimbat voia mea. De un bolnav nu poate să aibă grijă numai doctorul. Nu-ți dai seama ce o să fie pe aici dacă rămâne? Ție-ți frică de curanul. Dar eu nu cu lumea stau în pas. Du-te, du-te, du-te! Ne vedem de seară și-ți povestesc. Mama, ține bunit, deschide ușa! Pe Perseidele se duc mai bine de pe plajă.